comentează. Comentează tu. Comentează tu. Ce să comentezi? Suntem la Sucevița, la un spectacol organizat de către comunitatea locală, cu ocazia trecerii dintre ani, respectiv în anul Dar s-au amestecat moldovenii cu turcii? cel Mare, s-au amestecat aici turcii cu moldovenii cu... Păi, vezi Ștefan în fața aici? Ștefan, da, aici am bătrân sărac, necăjit, murdărel. A, bine, că nu o să fie tot timpul. E ca în criza actuală. Altceva am înțeles. E crizat. Dar cel cu păun, ce este? Nu mă deranja. Bă, da, Dă-te mai spre stânga, de aici băi, era da, am locul curs meu. filmatul. Scuzați. Am curs filmatul. Imagine. Dar nu am pus în cap. Dar n-am ce să fac. Călăreții, Bănesc, Crai, Dat de bucur. ce curban are. Nu, acolo, mama. Intră în zăpadă că te țin eu. Da. Hai, lasă, filmează. Uite, i-a căzut după cal amândoi, eu Ia. și bascație. Așa o fi fost în film. Hai. Deci, domnul polițist, Hai, lasă, Dar domnul pe domnul polițist. Macovei, nu-l vezi? Domnul Macovei, cred că a intrat la zăpadă. Da, da, o calculat greșit, o pe direcționată. Băut, arată? Uite, dansează acolo, baba, acum. Nu mișcă prea... nu. Dar vezi foarte bine de aici. Vino tu sus să vezi ce bine e. Greu e. Fără rău. Văd nici eu am dacă mă dau mai spate. Nu înțeleg ce fac în vântul spectacole deocamdată. Da, nu știu. Băi, e câte de regie. Nu este acțiune. Mă duc. Asta e aia care o întrebai tu când vin... N-ar veni